Te salut! Ți-ai cumpărat o mașină la 198.000 de kilometri, plină de dotări și după nici o săptămână ți se aprinde check engine-ul, iar motorul nu mai trage cum trebuie. Oare din ce cauză? E bine, în acest video vom discuta despre problemele și costurile cele mai des întâlnite la o mașină în jurul la 200.000 km și după. Am ales pragul de 200.000 km pentru că majoritatea mașinilor puse la vânzare în România sunt cu puțin sub 200.000 km sau cel puțin așa sunt publicate. Cel mai probabil pe la 180-190.000 km, că dacă trece de 200.000 nu se mai vinde așa de bine. Acum, nu te poți lua în totalitate doar după numărul de kilometri, pentru că o mașină care a rulat exclusiv pe autostradă 200.000 km este mai sănătoasă în comparație cu o mașină care a rulat 100.000 de km doar prin oraș. Însă, ca să facem un echilibru între numărul de kilometri și vârsta mașinii, discutăm despre mașini la 200.000 km și o vechime de 10, 12, 13 ani. Deci vorbim despre mașini care au făcut 15-20.000 km pe an. Destul de sănătoase. Un număr de kilometri rezonabil și destul de des întâlnit în România. Așa că hai să începem. După 200.000 km, în funcție de cum a fost utilizată mașina, te poți aștepta la următoarele probleme generale. În primul rând, suspensia mașinii. În 200.000 km, cel mai probabil vor ceda brațe, bucșe, pivoți, bielete, poate chiar și amortizoarele. În funcție de cum a fost exploatată mașina, te poți aștepta la mai multe componente din suspensie să cedeze. Bucșele se îmbătrânesc, se formează jocuri, iar dacă nu le schimbi la timp, forțează alte brațe și se creează un efect de domino care poate să-ți afecteze până chiar și uzura anvelopelor. Din câte am observat la majoritatea clienților, pentru mașinile cu o vechime de peste 10 ani, au posibilitatea să comande un kit complet de brațe cu toate bucșele, brațele și bieletele, tocmai pentru a le putea înlocui pe toate și să ruleze mașina mai departe ca nouă. De la o mașină la alta, un astfel de kit de brațe te poate costa între 800 și 4.000 de lei, în funcție și de complexitatea kitului. Alte componente pentru care să te pregătești, care pot ceda la kilometrii aceștia, sunt alternatorul și electromotorul. Am un client care face transport extern săptămânal, face undeva la 3-4.000 de km pe săptămână, schimbă alternatorul odată la 1-2 ani, în aproximativ 200-250.000 de km. Vine și comandă un alternator nou, știe că urmează să cedeze alternatorul vechi și comandă de rezervă. Acum, în funcție de modelul mașinii și de sarcina la care este solicitat alternatorul și electromotorul, durata de viață poate să varieze. Însă, în general, te poți aștepta undeva după 200.000 km să trebuiască să iei în calcul un alternator și un electromotor nou. Bineînțeles, aștepți până pică, dar să te pregătești. Alte probleme tipice sunt cablajele și aici mă refer în special pe partea de lumini, dar nu numai. Deseori am întâlnit mașini cu probleme la lumini, contacte slabe, fire degradate, socruri deteriorate. În funcție de calitatea componentelor din fabrică, unele mașini pot ține peste 15 ani fără probleme semnificative, iar la altele să înceapă probleme după 5, 6, 7 ani. LED-urile la fel încep să plângă pe la vârsta asta, de obicei pică poziția pe LED care stă tot timpul aprinsă. În aceeași categorie putem adăuga și senzorii. Acum, din păcate, la mașinile moderne sunt zeci de senzori. Foarte bun la vremea lor, dar nu atunci când îți fac figuri și trebuie să-i schimbi. Majoritatea mașinilor care au o vechime de peste 10 ani încep să aibă o problemă cu diferiți senzori. De la senzorul de presiune în roți, că a rămas fără baterie, la senzor de temperatură, de ax cu came, arbore cotit, de noxe, de ABS, MAP. Sunt o grămadă de senzori pe mașinile moderne și este aproape imposibil să nu spice niciun senzor după 10-12 ani. Și dacă chiar nu spică niciunul, stai liniștit, cam toate mașinile moderne au senzor de uzură a plăcuțelor, deci tot o să trească să schimbi niște senzori. Și dacă tot am vorbit de senzor de uzură a plăcuțelor, discurile de frână, dacă nu au fost schimbate până la 200.000 km, cu siguranță o să trăiască în viitorul apropiat. Majoritatea mașinilor schimbă discurile de frână undeva pe la 120-180.000 km, dar în funcție de stilul de condus pot prelungi durata de viață a discurilor de frână. Dar după 200.000 km o să trebuiască să iei în calcul schimbarea lor. Iar la kilometrii aceștia există posibilitatea să ți se defecteze câte un etrier. Mai exact, să se blocheze. De obicei, etrierii țin undeva pe la 200-300.000 km și la majoritatea mașinilor nu sunt exagerat de scumpi, 300-400 de lei, depinde dacă e cu un pistonaj sau mai mult. Costurile sunt mai ridicate atunci când se strică etrierul de pe spate, împreună cu motorașul care acționează și frâna de mână electrică și acela nu se poate cumpăra separat. Modelul acela costă în jur de 700-1000 de lei. Acum, costurile acestea sunt, de exemplu, pentru un Golf 7, care are etrier standard, numai pe spate se acționează electric. O mașină mai mare sau mai sportivă, cu etrieri mai mari, cu 2 sau chiar 4 pistonașe, poate costa mult mai mult. Mai departe, după 200.000 de kilometri, te poți aștepta la pierderi de ulei pe la simmering-uri și garnituri. Nu este obligatoriu să ți se întâmple, însă există posibilitate tot mai mare să apară pierderi de ulei. Sau, în cazuri mai grave, datorită uzurii interne a motorului
radiatorului pe la segment și cilindri uzați să-ți ardă uleiul. De obicei, când sunt garnituri sau simmering-uri, costurile pieselor sunt destul de mici, însă manopera este cea care ustură cu adevărat. Mai departe, furtunele se îmbătrânesc și cel mai probabil vei avea probleme cu furtunele îndoite de la intercooler și cele de apă. Însă cele de apă de obicei rezistă mai mulți ani, dacă nu s-a supraîncins motorul să ajungă la temperaturi mai mari decât a fost conceput să reziste. În orice caz, acele furtune de apă sunt ultima problemă dacă ți se încinge motorul. Și dacă vorbim de răcire, din păcate cel mai probabil vei începe să ai probleme la climă. Vei avea pierderi mici de freon, în caz fericit să fie afectat doar radiatorul de climă, probabil de la pietricelele de pe drum, sau mai pot fi afectate conductele de climă, care de cele mai multe ori pentru multe mașini se găsesc doar pe original și atunci sunt destul de scumpe. Ce se mai duce de multe ori după 200-250 de km este compresorul de climă, care în funcție de model poate costa între 700-800 de lei, 1000 de lei sau până la 3000 de lei dacă este un compresor mai complex. Iar compresorul nu este singura piesă scumpă care se poate strica la kilometri aceștia. Ambreiajul la cutiile manuale, într-un regim normal, de obicei se compromite undeva între 150-300 de mii km. Durata de viață acestuia poate fi afectată foarte mult de experiența și stilul de condus. Un kit de ambreiaj cu volantă cu tot te duce de obicei undeva pe la 2000-4000 de lei dacă este volantă cu masă dublă. Plus manopera. Scumpuț aș zice. Iar cutiile automate nu sunt scutite de costuri. Cutia automată, în special cea cu dublu ambreiaj, de obicei începe să facă figuri după 200-250 de mii de kilometri. În special dacă nu i s-a schimbat uleiul până atunci în mod regulat și a fost condusă mai agresiv. Acum să le luăm pe scurt pe categorii de motorizări cu cele mai comune probleme. La diesel, cele mai comune probleme, majoritatea le știți. DPF-ul care după 200-300 de mii de kilometri va începe să facă regenerări tot mai dese. Unele modele exploatate cum trebuie rezistă mai mult, dar majoritatea modelelor pică la kilometri aceștia. EGR-ul la fel, undeva pe la kilometri aceștia te poți aștepta să te părăsească. Admisia, sau mai bine spus flapsurile de la admisie cu motorașul lor, prin recircularea gazelor, își face depuneri mari și va necesita o curățare sau chiar înlocuirea galeriei de admisie, ca să nu riști să-ți plece flapsurile de admisie în motor. Turbina poate fi afectată în funcție de întreținerea mașinii, în special de calitatea și intervalul schimbului de ulei. Dacă l-ai schimbat tot la 30.000, te poți orienta liniștit după o turbină nouă sau recondiționarea acesteia. Iar o turbină te costă de la 1000 de lei până la 6, 7, 8000 de lei. Injectoarele de obicei încep să sufle pe la garnituri sau să nu mai funcționeze în parametri după 200.000 km. Iar un injector costă de obicei între 1000 și 2000 de lei. Acum mai poate apărea problemă și la pompa de înalte. De obicei se duce puțin mai târziu, după vreo 15 ani sau vreo 300.000 km. Indiferent când se duce, este din păcate foarte scumpă, undeva între 3.000-6.000 de lei. Și dacă e să mai adăugăm posibilitatea să existe un sistem AdBlue, unde este cazul, dacă ai oferit tot timpul AdBlue de calitate și eventual ai mai adăuga și un aditiv de anticristalizare, poate te mai iartă. Altfel îți va cere bănuți și sistemul AdBlue în curând. Din păcate, la mașinile noi diesel, după un număr mai mare de kilometri, sunt multe sisteme care pot pica. Acum, la restul mașinilor variază foarte mult de fiabilitatea modelului de mașină. La benzină pică de obicei bobinele, bujile oricum trebuie să le schimbi destul de des la benzinare. Cum am menționat anterior, benzina, în special cea turbo, este cea mai predispusă la consumul de ulei în funcție de modelul de mașină, se deteriorează adesea segmenții și ghidajele de la supape și te obligă să desfaci puțin motorul ca să remediezi problema. Dar nu toate modelele benzinare au probleme la kilometri aceștia. Acum la hibride se mai adaugă următoarele. Bateria, în special acele plug-in, capacitatea ei va fi probabil mai scăzută, multe cicluri de încărcare, descărcare plus căldură excesivă, pot apărea și module defecte. Pe partea de sistem de răcire a bateriei, dacă nu se schimbă filtrul de la ventilator regulat, se murdărește, iar acestea împreună cu senzorii vor începe să facă figuri la kilometri aceștia. Acum la electrice se repetă puțin ca la hibride. Bateria se degradează, implicit vei avea o autonomie mai scăzută, poate va fi necesară chiar înlocuirea bateriei. Iar în funcție de model, pe partea de invertor sau încărcător, pot apărea erori de încărcare. Iar o eroare pe încărcare la o mașină electrică este ca și cum ai bloca ușița de la rezervorul de combustibil. Iar acum la GPL pot apărea supape arse pe anumite motorizări mai puțin reușite sau care nu au fost concepute pentru a fi cu GPL. În cazuri mai neplăcute se poate chiar fisura chiuloasa. Recent am avut o discuție cu un posesor de Passat pe GPL și a trebuit să schimbe chiuloasa în jurul la 250.000 de km. Injectoarele de la GPL se murdăresc și se blochează, probabil va fi necesară înlocuirea lor și butelia are termen de obicei de vreo 10 ani. Acum, ca să tragem și o concluzie, nu am specificat toate problemele acestea ca să induc frică sau să nu-ți mai cumperi o mașină mai veche de 10 ani sau cu peste 200.000 km. Scopul acestui video a fost doar de a te informa că fiecare model de mașină
poate avea costuri de întreținere și reparație de care poate nu știai. În special dacă mașina a trecut deja puțin prin viață, mașinile noi sunt scumpe și se devalorizează foarte tare. Însă asta pentru că odată cu trecerea anilor, mașina poate cere tot mai multe pentru a circula fără probleme pe drumurile publice. Majoritatea producătorilor de mașini dau între 4-5 ani garanție, în cazuri fericite dau 7 ani de garanție în Europa, de obicei cu limită de până la 200.000 km. La unii există posibilitatea de a extinde până la 10 ani garanția, însă toți producătorii de autovehicule știu că după acest interval pot apărea multiple probleme datorită vârstei și a uzurii. Totul se degradează. Așa că atunci când cumperi o mașină cu kilometri mai mulți sau cu o generație sau două mai veche, în special la bani puțini, să știi că există posibilitatea ca costurile de întreținere și reparație să fie mai mari decât achiziția mașinii în sine. Este foarte important ca mașina să fie fost întreținută și exploatată corect de la început, ca să te poți bucura de ea în prezent și să nu trebuiască să o ții mai mult în service decât pe șosea. Sunt curios și de părerile voastre. Voi la câți kilometri și la ce vechime vă orientați cel mai mult atunci când căutați să cumpărați o mașină? Sau preferați să dați mai mulți bani și să o cumpărați nouă ca să beneficiați de garanție? Scrieți în comentarii. Indiferent de modelul de mașină pe care l-ai cumpărat, fie veche, fie nouă, fie uzată, fie bibelou, mașina ta are nevoie de întreținere. Iar la CEZ Auto îți oferim cele mai bune piese la cel mai mic preț. Eu am fost Roli Cezar, iar până data viitoare v-am salutat. Pa, pa!